Îmi iertați ținuta, îmi iertați cizmele, asta e, dar mă bucur că în sală sunt atâția oameni și pot să spun că mulțumesc. Și este un lucru extraordinar că astă seară putem fi împreună într-așa o vreme grea, atâția oameni cu sufletul tânăr. Regăsire, diasporă muzicală românească, este o carte document, un volum în care Sebastian Crăciun, prieten cu mine de mulți ani, a reușit să strângă peste 50 de mărturii ale unor artiști care, plecați fiind din diverse motive peste hotare, fac cinste acestei țări. Este o carte ușor de citit, care te prinde, care te plimbă în diverse spații culturale, sociale, te pune față în față cu diverse realități ale celor 19 țări în care cei 55 de oameni cu interviuri s-au stabilit. Interesantă este alăturarea martorilor artiștilor de diverse generații, oamenilor care au părăsit această țară din diverse motive. Avem în acest volum ultimul interviu acordat de marea violonistă Lola Bobescu, avem destăinuirea emoționantă a pianistei Lori Valfiș, răspunsul care a fost și la Sibiu acum 2 ani și a cântat alături de Dan Mizrahi, răspunsurile directe, sincere, ale unor dureroase al lui Ioan Hollander și avem și mărturiile emoționante legate de numele tatălui meu, Nicolae Cajal, ale unei mari artiste și bune prietene, Silvia Marcovici, care le-a făcut tot la Sibiu acum 2 ani. La Euro-Iudaica, eveniment care a făcut cinste federației și comunității noastre. Acestora li se adaugă zeci de interviuri cu muzicieni care au reușit dincolo însemnând din Mexic până în Malaezia, din Statele Unite până în Liban și din întreaga Europa. Sper că va mai exista și un al doilea volum în care un capitol important, cel care a scris, îl va reprezenta Israelul. Eu sunt foarte în măsură să vă spun, pentru că eu după 22 de ani m-am întors și sunt foarte legată de această țară și deci cred că mai bine ca mine nu vă poate cineva spune că trebuie citită această carte. Mulțumesc foarte mult! Într-o lume în care, din păcate, relația interumană se deteriorează pe zi ce trece, iată că apare o carte, apare un tânăr care vrea să ne dea poate chiar și o lecție de viață. Și anume aceea, nu avem voie să uităm pe nimeni și atunci nici noi nu vom fi uitați. Cred că ăsta este unul dintre mesajele cărții. Eu, ca artist, așa l-am interpretat și am vorbit cu 2 dintre cei pomeniți în carte, Vasile Șirli, care mi-a fost coleg de liceu la Timișoara și prieten foarte bun, actualmente director la Disneyland în Paris, de ani buni, și care a fost aici directorul Electrecordului 4 ani de zile, și cu distinsa doamnă Lori Valfiș, cu care am avut ocazia să cânt acum 8 ani sonata a doua de Enescu, care sper să iasă și un CD, pentru că a fost o interpretare memorabilă, m-am simțit extraordinar de îmbogățit în urma acestei experiențe artistice cu dânsa și vreau să-l felicit pe Sebastian Crăciun pentru că pentru artiști în general și pentru oameni, dar pentru caracterul care trebuie să-l aibă fiecare membru al societății, acela de a nu uita, pentru că dacă nu uităm, înseamnă că și respectăm. Și dacă ne respectăm, înseamnă că ne și iubim. Și iubirea este totul pe acest pământ. Vă mulțumesc! Mulțumesc foarte mult! Sunt foarte emoționat când văd o sală plină pe o astfel de vreme. Sunt foarte emoționat că mă aflu pe scenă alături de Alexandru Moroșanu și mai ales alături de Irina Cajal. Îi mulțumesc lui Alexandru Moroșanu pentru ajutorul pe care mi l-a acordat pentru realizarea acestei cărți. 4 ani m-am luptat să iasă această carte. Sunt 55 de interviuri, sunt doar o selecție din cele aproape 100 pe care le-am făcut începând cu anul 2005 la Radio România Cultural. 55 de mărturii prin care putem arăta lumii și o altă față a României
și oameni cu care trebuie să se mândrească și cu care trebuie să ne mândrim. Vă mulțumesc foarte mult!